învați obișnuit, este al 6-lea an consecutiv în care Noela Style oferă unui cuplu de îndrăgostiți o vacanță de vis în urma achiziționării unei rochii de mireasă din magazinele noastre sau cele ale partenerilor. Condițiile sunt să dețină rochia de mireasă Noela Style și să răspundă la telefon. Amestecăm taloanele. Și extragem unul. Numele: Băcu Elena Evelina. Numărul de telefon: 0749 708818. Orașul Brașov. Vom suna. Mai încercăm o dată. Sperăm să răspundă de data aceasta. Din păcate nu răspunde. Vom extrage al doilea bidet. Amestecăm taloanele. Numele: Bărău Mihaela. Numărul de telefon: 0762 938 699. Oraș Deva. Vom suna. Da. Alo, bună ziua. Bună ziua. Doamna Bărău Mihaela? Mama ei, poftiți. V-am sunat să vă informăm că în urma achiziționării rochiei de mireasă Noela Style și a completării talonului, fiica dumneavoastră este fericita câștigătoare a vacanței de vis. Păi da, numai că ea este plecată în Anglia. Mai multe detalii o să primiți ulterior. Vă vor suna colegii mei și vă vor spune mai multe. Dar puteți să-mi spuneți în ce perioadă este? Vă vor comunica colegii mei în 10 minute. O să primiți un telefon. Bine, mulțumesc. Mulțumesc. Felicitări, la revedere! Mulțumim, la revedere! Luna de mire continuă și în 2017. De mâine puteți achiziționa rochia de mireasă și completa taloanele, iar mai multe detalii puteți găsi pe pagina de Facebook Rochie Mireasă Noela Style sau pe site-ul nostru noelastyle.ro.